Hăți, John! Salut băieți, bine ați la un nou live, vedeți canalul, hai să facem și noi acolo 10 like-uri dacă se poate așa de început. Salut Icătu Ianis, salut Cornel Gaming, salut Matrix, Sala zi, ziua mea, la mulți ani frate, multe sănătate, salut Dragoș, salut Rosie, fă custom de zoners, așa facem bro, mare fun, 14 ani, mare fun, la mulți ani Matrix, salut fane, ești răcit, super. Răcit. Salut, Yaxi. Bună. Azi salutăm și pe ăștia de pe confo. Salut, mă, băieți. Nu așa că vă salut? Haide, mă, băieți, salut aici. Salut, mă, băieți. Băieți, sunteți și eu acolo să dați un like, subscribe și share. Mersi mult. Că am dat firar mă, dar Ați dat, Hai, 10 like-uri avem? Hai încă unul. Fă pe party FFA că vreau să joc cu un prieten, pe LS. Pune în descriere, use cod RS rusul. Dacă nu Use code Dennis va Rusa Rebellion. Nu mai vorbesc cu tine, salut. Bine, frate, hai te pup. Am organizat niște. NS a fost echipa cea mai bună din România. Au scope, hai pe ce. A fost. Am ieșit băieți că... Hai, mai intră. Intră în party Am 1. dat eu Hai, like băi, 10. odată. Mersi mult. Băi, nu trebuie să intru în party, mă, că fac custom-uri de party Lasă că FFA. îți dăm ăla party leader. Bine, hai. Simte că dau partii lider. Dă party leader că te bat. Kick sau A? Chixa. Party FFA, băieți. Codul o să fie, nu știu. Dă-l păi. Hai să-l batem pe ăștia. Cu ce sunt? 4 demo, băieți, ăsta e codul. Mă joc și eu rebelioane cu skin-ul tău? Hai. Ăsta e codul, băieți, 4 demo. Ăsta e codul, băieți, vă așteptăm aici. Suntem 4 deocamdată, de când noi 4, mă. Bă, eu pot să dau Stargate. Și eu. Dar eu am custom acces de aia. Păi și eu. De-aia zic. Poți să închizi un pic ca cu intru în Fortnite. Ce să închid? Bă, dar nu-mi place melodia asta. Următoarea. Ce să închei, bro? Suntem 6. Hai, le facem 12. Salut, Lil. 10 FPS, custom-ul. Mă, dar Păi, eu o să aștept, bro. O să mai aștept. L-ați 3 minute o băgat să mai și pe aștept. Spazi, nu? În echipă. Pe cine? Pe Spazi. Cine-i Spazi? Sau Joker ăla. că Ah, are Spazi, mă. Am auzit de el. Ce face YouTube, mă? Nu? Da, Parcă știu, am era... auzit. Bă. Și râs Joker YouTube ăsta e în echipă? Da. Am înțeles. Păi n-are grad de vreo 2 zile, toată lumea l-a primit în afară de el. Săpătură atunci. E de înlocuitor. Eu... Bă! Dar nu Bă! șterge mesajul sau de asta, să mă următoarea că ștergi. Bă, păi să-și după, ce faci? Păi să-și după, gata, că scoși moderator dacă mai scrii. Nu mai gata, nu mai fac, nu mai scriu de astea. Ce ai scris? Că scriu eu. Asta trebuie să scrii tu. Intra și ăștia la și ăștia la alții. Păi, intră pe un... Iei-te-l pe Spazi. Bă, de ce nu-mi dai gift vision? Pentru că n-am bani, nici eu n-am bani. N-am un... Eu n-am de ăla, n-am moderator. Uite-te unde are, mă, Spazi atâtea persoane pe live. Cine-i Spazi? Nu Bă, știu, dar doar tu știi pe spate, eu nu știu. Nici eu. îl știe Napi. Nu-i Napi. De ăla de face 1v1 pentru nu știu ce căcaturi, eu cred că... Da, cred că de la e. A, da, păi să... da. Cum mai zic? Suntem 8, hai, mai băgăm? Mai suntem. 8, începem cu 8 persoane, 8. Suntem noi 4 aici, dracu. Dă start. Duci. Mai e cineva care trebuie să intre? De start că nu mai intră nimeni. Hai. Da, ce să facem, mă, băieți, dacă nu dați share acolo? Niciodată nu o să avem multe persoane la customeri. Ce bună zi. Eu? Duci. 1800. Salut, Aero. Haide. 10 persoane pe live, salut băieți, nu uitați și eu acolo de un like.
un subscribe dacă sunteți noi și nu uitați să apăsați acolo pe clopoțel să fiți la curent cu absolut toate clipurile sau live-urile mele. Mersi mult. Mamă, dar te-am avut bine să mor. Pe cloțopel. Mamă, ce hartă ne-a dat, iubesc harta asta pe spate. Coloseum, parcă văd. Eu dacă o să... Nu, e Vortex. Vortex. Dacă, Ma. eu dacă o să fac live cu endgame-uri, cu abonații, nu o să fac custom-uri, pentru că e iurea, că e de ăsta, cum se numește, îți dă random. Și eu vreau să mă joc doar pe zi. Mamă, ce-mi place mapa asta, asta mare, Jacksani. Că mă dă pe deșert, În cred că poze, fac monitor. în poze. Bă, dă și mie grad pe Discord. O să-ți dau, bro, dar nu mai folosesc serverul la așa de des. O să-ți dau. Să-mi zici numele tău și o să-ți dau. Vreau să mai să facem timp. Bă, Oricum e partidul pe aia. stai că ceva lag. Bă, vedeți că stai primul 11 de aici. Nu mă trăi deloc. Bă, dar chiar că uitai să mă trăiesc. Uai de cap, mă, ce lagam. Uai de cap, mă, ce lagam. Numai eu știu prin ce trec acum. Ce lagam, mă? Uite, bro. Fortnite. Băi, Mai eu știu prin ce trec. Of, lagă vieții. Foai, Holy de cap, mă. shit. Dar ce faceți, băieți? Îmi dați viol? Bă, mă simt. Crește browserul, poate îți mai scad. ăsta mi-a dat nascom, mă. Nu, l-am oprit. Băi, Ia uite ce lagam. Wait, what? What? Ce controller? hai că Nino ți-ai luat viol, Justin. Da. Stai că nu mai văd chat-ul acum. Pa. Ce? Mâncă Ești bun, Justine, bravo. Te mănâncă nasul, ție bătaie? Soci. Îl pelești. Am hai. Sunt bun. Hai Ai că și live. paletă? Are, are. Am. Te-am bătut cu bulan. Nu contează, bra, mai bătut. GG. Justine, mai mor și tu o leacă, că oricum nu faci nimic. Bă, ăștia au cont Bine. de Fortnite cu Vision? Da, uite, Justin are Vision. Și vinzi contul, mă? Da. Da, 300 de euro. vinde contul la 300 de euro. Ia. Și Hai că un nu-i- Bugatti. Și un Bugatti iau, nu e vreau. Un Chiron, ce vrei? Un Urus nu vrei, mă? Nu. Păi de ce? Că e bun și ăla. Să-mi bag pe la ce prost sunt. Salut, Alex. Opa, m-a dat pe Justin. Îi dă o gumă pe cont. Ia uzi, vă dă o gumă de aia, Robbie Bubble. Ăsta, cum se numește guma? Ceva Bubble, sau nu mai știu. Bubble Gum. What? Îi dă lui ăla 300 de euro. Nu știu, bro, e cont. Justine, ăsta nu-i cont bătut pe Mongral. Ba, da. L-ai bătut pe Mongral pe el, nu? L-am și la friend. Da, l-are și la prieten de aia 300 de euro. Doamne, aveam 30 și pe de a muri de la falling de acolo. Că mi-am luat 65 falling. Dă-te-l pe Axi Talent. Hai zi, mă, care câștigă meciul ăla e șmecher. Șmecher dă șmecher. Mamă, să mă ajut. Am înțeles. Ăla e mai sus. Oh, dar unde vă duceți? Wow. What? Cine Nu te fu? cred. Cine fu? Face Matrix. Ah, Face Mongral. Cred că... Eu te-ar pare să râs pe ultimul loc. Cel mai bun dintre toți. Jumpet cu aia și la fade. Da, mă, că mă bat eu, opa, ce, mă iei așa din stare. Zona, te rog, este. Bă, dar voiam gratis, că nu am bani pe PayPal. Păi dacă ăsta nu dă, eu n-am ce să fac, că eu n-am cont. Mamă. Uai de capul meu! Ia da unul în cap. Uai de capul meu! 400 îmi dai duci, dar moară și să Nu, nu, stai prietenul, bă, tu ești prietenul meu, mă. A, da, gata. Nu mai Bă, nu faceți timp. Bine, Nu gata, fac. stai să plec de la el. Hai, pleacă așa. Gata, nu vii pe mine, nu vin pe tine.
Nu vii pe mine, nu vin pe tine. S-a vorbit și în sala de mese. Ăsta e prietenul meu? Da, Dar mai ai contul la sezon 3 pe care Ai ți-l-am dat viață? mai de mult. Bă, nu mai am. Eu nu mai am niciun cont, mă. Că le-am pierdut, nu știu ce am făcut. Ce ai teamă, dar nu De mă cât mor ăsta, 3 mă? de zi. Și sezonul 3 nu știu dacă îl mai am. Hai că-ți fac eu tunel. E nu Dar are nu pe pot să sezonul 3. editez să fac. Nu, lasă, nu contează. Salut, frate. Cine e? E pe mine, am dat 70. Cine intră, mă? Mă bateți cu mine. Să-mi bag pula, Doamne, dacă vedeam ceva. Uite ce ratat îi, O bă, venit pe la rebelionul. spate cu aia. 1 HP mai are, putu-te în Eu gură n-am de văzut unul. nimic. Eu eram... Nu știu, fac tunel la... Ce intră, mă? În compa cu noi. KH3Ed. Ce, mă? Ah, salut, ce? Pe mod cu totul. Bă, nu mai facem timp, mă, că e aiurea, că nu puteam să editez alea acolo. Da, da, da. Deci spamează Nobibiu. Nu, Bibi, mă? E jos, mă, Așa. acolo. Mamă, cum se aude tastatura lui ăsta. Au avut și el tastatură. Ai Respect. avut și tastatură. Respect. Ai avut și butoane. Respect. Păi nu știu ce am făcut cu ele, că le-am șters, cred. Sau le șters vorba, când ai intrat. Apasă acolo. Că nu mai am nimic, niciun cont. Par să-i dăm mulți după ea. Ce bug, Bine, a dat loc, mă. Ana. dacă ești bun. Sau acum se ia și după pro player, știi? Da. Oh, frate. Bă! Da, Da. lăsați să stau și eu liniștit. Băi, da. Bă, dar bă, sunteți terminați cu aia. Ai, eu tot e ăla. Uite, What? Rebelion mai are ca pe Champs-Élysées, nu trage unul. Nu trage unul, nu? Uite că vorbești tu. Hai de pula mea. Bă, Rosu, tu ești anonimus? Champs-Élysées. Cred A, crezi? că eu vă pe toți player 262, 205. A, da, e clar, tu ai anonimus. Intră la setări acolo. Nu, că le-am pe control ăla și nu pot. Oh my god, ăsta mi-a dat 2000. Mamă, Rebelion are timp să joace, văd. Ești bine, cred. Dar nu mai am meciuri. Îi dau jos ca la toți săracii, mă. Dacă tu te contezi la Mamă, high ground. face magic să mi-a dat clap efectiv, bro. Lol. Hai de cap, mă. Hai de cap. Trapa, bă, bă. Știu, mă, știu! A activat-o. E invincibil, mă, ăla ăsta, ce trec. Bă, ce pula mea se mișcă zona asta așa repede? Ai murit. A murit. De ce cu zona asta, mă? O căzut ca o castană. Mamă, bă, ți-a dat o zonă, bă, eu nu-i permiteam. Nu-i permitem, cum așa, câștigăm Matrix, bravo Matrix. Oh, uite, apă minerală lângă mine. Mamă, ce cald, ai că e cald afară, dacă. Apă carbogazoasă. E minerală, mă, cum se spune la toți, mă. Nu carbogazoasă. Carbogazoasă, auzi-l pe ăsta, o minerală. Mineral.
Salut, Split Hacker 96. Am uitat să dau moderatorul vieții. Eu sau pe high ground, sunt un player bun. Snappy, dar vă că ai țintă astăzi, a? N-ai Snappy? Mamă, ce fail a dat băiatul ăsta. Că se joacă Minecraft. Dar eu nu văd pe nimeni. Oh, am uitat de asta. Nu cred, bă. Trag palmele în ținta mea. Oh, e Jaxi! Hai de pizda. Hai, comente, mă îndolă. Oh my god, dude. O să te uiți măcar dacă ai cont în sezonul 2. O să mă uit, Cu ce cât, mă? Sezonul E. A, 3. N-ai scăpat dacă capul. Eu? Da. Mă scosai. Vai cerat, vai cerat. Da, uite că ăsta stă cu tăi cu aia, mă, să fiți în gura ta. Mamă, joacă hâțul. Ah. Băi, frate! GG, Axel. Că aveți ceva șmecheră cu ele. Nu știu, bro, o să mă uit. O să mă interesez. Salut, Alex. Băi, să nu uitați ceva acolo, mai facem noi 20 like-uri de expert. Avem 13 like-uri. Hai, băieți, facem și noi acolo 20. Și nu uitați, dacă vreți să jucați la custom-uri, trebuie să fiți acolo abonați. Și Hai, vă care bag pe câștigă la toți. heal, bine? Diseară rupem, da? Rupem, bro, vedem. Alex, nu Alex. Am zis Alex, bro. Da, probabil s-a auzit Alex. Sau am zis eu Alex din greșeală. La heal, mă, vrei să stăm? Da, da, da. Vă bateți că vă dau report. Și vă luați Aia bani. e și ea, dă-le, mă, report. Bine, frate, report player. Teaming up with enemies. Am dat la vreo 5, nu l-am Budeți-vă, hai că scot persoanele de pe live din cauza voastră. Hai, mă. Hai, mă, mărăți-vă pe bune. Hai, mă, Justine, bate, mă, că tu l-ai fight-ul. Dă-i, mă, dă-i. Direct cap. 375. Facem live de diseară, nu știu, vedem. La turneu, da. Nu știu, eu nu fac live la turneu. Că dacă eu Turneu? aici am lag. La Phoenix și Predu. Păi ele la 10 jumate, eu sunt pe capă pentru La 10 jumate ei până la cât? ce e turneu? Da. Nu știu, de unde știu. Ok, e small. Doamne, bă, care trage mă după mine? Eu. Nu știu acum. Astăzi nu știu deloc. M-am luat 12, cred. La 12 sau la 1. Nu știu toate de uniunile tale. Nice, GG. Bă, dă-mă ăștia înapoi. Putu-ți dumne. Ce-mi place așa de slap, n-are treabă. Fuck you, nu, baby. Da, vreau știu să mă... Păi dacă nu știu să deloc, asta e prima dată când joc. Ia. Să ne simți că e la cozola, bă. Nu! De ce ai zero ping? Au și vine și ăsta. Am bine, mă. Are contra SMG, oricine.
Fără întrapă. Ce retardată e. Și ce Dragoș. Ne auzim mai târziu puțin, pe la vreo 4-5 să ne intrăm ok. Frate, aș vrea și eu un cont cu Vision, dar nu am putea să citesc. Dar îmi dă puncte, am înțeles. Ianis am cont cu 15 skins, dar nu mai zic nimic. Bă băieți, am cont cu 70 skins, dar nu mai zic nimic. Dar să-mi bag plan casă, mă jos, acum nu pot să joc deloc ca lumea. Gata, mă băieți, acum începem al doilea meci de customeri. De Zone Wars. Dați acolo și să fim mai mulți. Live match? Și că începe târziu, ba nu începe târziu. Lix capul. Lix capul e la 4 Eu nu joc sau la 5. la League Cup. De ce joci așa panicat? Dar nu-s panicat, bro, așa E poate se vede. panicat. Da, îmi pare rău, sunt panicat. Aici, acum gata, mă luat cu păț. Bă, eu vreau gratis, dar nu-mi dă nimeni. Înțeles? Bă, Ștefan, deci pe alt cont? Că ți-am mai dat o dată moderator. Schimbăm codul, o să fie nu. 4 de nu, băieți, asta e codul. 4 de nu. Cred. Nu știu, vedeți și acolo dacă e 4 de nu. Asta e codul. Eu-mi bag random skin să-mi bag pula. Nu. Ok, am câștigat doar prima cu Nu asta. 2 scopuri și 5 kill-uri, nice. Bă, ce urât e skin-ul ăla rost. Deci că mi-mi place, că de-aia l-am luat. Ai de capul meu. Aoleo, rusu! Bă, dar vezi că e fain skin-ul. Lol. Aoleo, rusu, zici că e... Știi desenele alea cu cățelușii aia? Seamănă cu una de a-mi sparge o gura. Avea părul roz în cap, mă. Cu albastru. Ce? Nu mă seamănă, nu la păr, uite-l pe ăsta. Are fața aia, zici că e pitic. Uite-l pe ăsta. Pe contul ăsta am toți la follow și nu am mai pe YouTube și l-am pe telefon, am înțeles. Wait, mi-a schimbat numele, am înțeles. Celălalt e doar de stream și intru câteodată pe stream. Bă, și sunt pe o PC. persoane, Nice. mai stăm? Mai stăm, nu, uite 10. Îi văd. Suntem 10 pe live, 10 persoane jucăm, hai parcă văd. Codul este nu. De 4 ori nu. Numele. Ok. De start, mai așteptăm 10 secunde. Dar mai stai mă, că poate mai strâng. Da, i-am dat eu star, mă, stau după el. Băi! Ce ratat. Ce prost e râsul. Ce ratat. Da, pe bune, mă, frate. Între și clozați mai băieți, câte avem? 16 like-uri, nice. Mai contul sezon 3, nu știu bro, nu mă uita, eu o să mă uit după live, o să văd. Ne-au bagat. Nu mă uit ai eu. Aoleo! Ce ai, Rusule, Phoenix, cu limbajul meu? Phoenix, De Phoenix. shirt. De Bă, face shirt. Phoenix, live reactor, ești prost. Salut, Baca, nu uita și tu acolo de un like. Stai niște 3 ore. Un moș lopel. Și mă subscribe dacă ești nou, dacă ești nou. Bă, băiatul, dacă ești pe live, faci timp cu mine, că suntem amândoi în roz. Da. Hai că fac Băiatul, dacă ești... Hai să facem timp, băiatul. Bă. Mai vorbește ori. Ce mă poate ajuta cu 15 euro, am nevoie aparat, am să bec banii, dar e urgent. Ce mă? Stai Am n-aș, că acum avem și să eu. dau back. Eu am shield, dar... Shotgun-urile o să fie nașpa. Bă, dar fără arme de alea care nu mai sunt în joc. Păi ia stai N-ai cum. mapa, ce vrei să faci? Cum n-ai cum? Eu numai cu armele Vai de capul Hai că- meu, ai! GG, Ăsta a fost Napi, nu? Tu ai fost, mă? Hai de pulă mea. A, uite-l ăsta, îi dă pam cu aia, mi-a dat drum shotgun. Ia-te! Uite ce arme are Snappy câștigă. Aia o dădu și așa la schemă, să te faci bun, a? De ce o dăduși pe aia așa?
Trebuie să spamezi, mă, acolo. Am căzut cu aia. Își lua paranoia. A, ăsta e Justin. Sau? Bă, Nu e Justin. Nu. Dă-i sting. Dă-i mă sting. Azi la pe care vor fi drum shotgun, nu te bate el. Cred. Dacă îți dă 3 hituri de drum shotgun, da. Mamă. Mamă, ce Snapi. spamează ăsta, Alex. Te Bobă, rup să. cheamă cu aia. Uite, mă, cu băiatul ăsta vreau eu să fac. Bă, nu-l bate, mă. La botul, mă. A, e Dragoș. A, Dragoș, bă, știu skin-ul. A, tu vorbeai cu mine, frate, îmi pare Ce, mă, rău, Dragoș? Dacă te uiți pe live, frate, Păi, pe da tine, contul mă. meu de Fortnite. Cu băiatul vreau Jos. să facă schimb. Așa, nice. Băteți-l, băieți, că vă dau info. Hai că vă dau info. De ce trage toată lumea după mine? No scop, hai că no scop. Hai, uite Dacă- ce arme are. Eu acum am văzut ce arme are el. Justin? Da. Ce slab sunt. Nu ești. Mai murim, mai pierdem, mai câștigăm. Mai pierdem, mai nu câștigăm. Bă, Dragoș e băiatul ăla de are skin-ul ăla? Da. Frate, spune-mi ce dacă vrei să facem timp. Nu, băi, Vezi că nu. eu sunt skin-ul la roz. Băi, frate, îți dau report. Câți ani are Nu mă dă rusul? Cu aia. Nu știu câți ani are. Rusule, câți ani ai? Fac 20 în decembrie. Faci 18 în decembrie. Hai să mergem dublovă pe Rusu. Hai că face. Bă, are voice changer, mă, rusul, să scalmi. Hai cam, dacă eu am... Bă, ăla de la trio e la cum mai... Bă, da, de Slapicul de nu întreabă, dracu, care are 29 de ani. Treabă de mine. Ia vorbește Snapi. Ce Care vrei are să Snapi 20, bă, că Snapi are 30. Are 29, apace, 30. Așa, Anul așa. viitor. Pe și eu am 19, dar Anul fac 20. viitor. Hai, Justine. Bravo, Justine. Mamă, joci mă cu mine la două. Salut, Ștefan. LOL. De cine l-a combatul? Nu, respect regulile, boss. Aoleu. Avem și reguli. Hai, avem. Ăsta le are în capul lui. Și ție dacă îți dă drum shotgun sau combat, tu l-arunci? Prima armă Are și 29, fără da. shotgun? Dar nu Combatul la rusul. Drum shotgun nu. Snapi are 29, rusul are 20. Hai mă că mă plictisesc până muriți. Lasă-mă, mă joc. Aoleu, vezi că câștigi, o zis. Să un cadou. Hai mă că cum câștigi? A, Jucat bă, zonă. Justine, ce joci așa, bă? Hai că Te rupe, te sparge băiatul ăla de sus. știu. Îți dă cu jocul în cap. Mai 700 metri, hai că nu mai multe, puține. Dar Mamă. treci de info, mă, te rămăta dracu. Eu? Oricum se vede pe Da. live. Păi și cine până mea se uită pe live în timp când se joacă? Ăștia care nu sunt. Se termină. Bă, nu, ăla de sus uite poate să se uite când, cât timp domnul Justin își face Mai dai. datoria. Dar Eu lasă-mă. sunt Alex Gad. Nice. Cred că joc. Parcă jucai cu el, nu? La două. Rusule. Cu cine? Parcă jucai cu Justin la două, nu? Da, mă, trebuie să-l bată pe ăsta. Să vezi ce duo fac el acum aici. Ce, bă? Bă, dar vreo dulce, bă. E foame. Mă joc safe. Știi? Doamne. Ba, bă, Justine, că te joci ca la campionat. Îmi dă pe acolo. Păi ce vrei mă să facă? În postura în Hai, care... mă bag și eu Acum, la bă, un CS, că mai puțin și ajung. Bă, dar mai bine te băgai la bătaie, mă, că nu o să vezi nimic Baftă. de zonă, să mor. Eu nu văd nimic când se face zona Păi așa. las că câștig la heal, că-s bun. Hai că ești bun, că ăla, parcă o care medkit băiatul ăla. Hai la mine în box, fă. Și are timp să-și dea medkit-ul, nu? Are, Dacă e are. deștept, da. Are timp o pulă să și-l dea, că îi dă 10 damage zona. Are, Are are. timp dacă se bagă în zonă să-și ia damage. Fii atent ce 10 IQ sunt, 20 de mii IQ sunt. Fii atent. Îmi intră întreb cu ai. Dar n-ai campfire, Justine. Nu, nu, nu. Ești palet atunci. Bă, te-a zona! N-am unde să mai mă duc. Ia. Ba, da.
Ești paletă că te omoară. Ai murit. Vezi dacă ești prost. Ghost Gamer! Ghost Gamer, bro! Salut, Ghost Gamer! Salut! Nici ăsta n-avea nimic de heal. Dar eu aveam full HP, nu știu cum am bătut. Gata, vin pe tine, Rosule. Bă, băiatul ăla n-a zis dacă face timp, nu mai fac timp, că treaba ta, mă, tu n-ai vrut să faci timp cu mine, să vezi. A Pe zis tine, timp, vezi mă. tu care schimb Combat legendar cu aia. A zis că face timp, dar nu faceți, mă. Să mor tu ca să ai, ca zis, N-a zis, acum n-a zis. mai vrei să nu mă duc pe el. Salvă Ghost Gamer. GG meci. Au, dar nu mai câștig și eu meci. Că spaletă. Nu, mai că dacă îmi faci cu scheme de ăștia așa. Era să dau un scop cu aia. 60. Băi, rusule, eu îți dau 44, tu îmi dai 102. Nu era meu. Eu ți-am dat 60. Sau Justin. Gata, Rusu, nu mai dai. Ăla e chinul lui A, Rusu. tu ai fost ăsta. Mă trădezi, bine. Cum pula mea iară cu aia asta? Îi dau 50, dă-te în fala. Coai. Săracu. Că te se vede curul, mă. Ce ne-a dat ăla? Eu fug. Vreau să câștig. N-ai chiloți, bă, Rusule. Opa, bă. Mamă, ce era să dau un scop ăsta. Păi uite ce transpiră, voi. Că mă joc la un scop. Deci dacă... Ăla e rebelion cu aia. Lol, flair, bun. Bă, intră. Păi nu cred că l-a nimerit. Nu l-a nimerit. Ăla e băiatul care am ce să facă What the timp. fuck? I-am dat la un 60 din aer. Mie. Uai de capul meu. Hai că construiesc. Băi! Ok. Mamă, dar și tu tragi bine băiatul. Mamă, dar nu mai moare ăsta, mă. Dar nu mai trage mine, mă. Bine, gata. Dar trage, mă, hai, trage, mă. Glumesc, mă, eu oricum trăgeam. Chiar dacă e ce înseamnă. Bă, Acolo, acolo, cred că Rusu. Acolo, acolo, da, da. dar mi-intră fumul, nu. Sau ai zis, Iară mă? fumezi, mă, câte țigări ai băgat să-mi bat pula de canistru? Cred că ai băgat un pachet. Mamă, uite-te unde a pus trapa acolo. Ce arme ai, bossule? Hai că pică miniuri, știu asta. Salut, Scoc. Nice. Coi, chiar miniuri îmi pică. Să nu băieți, nu uita și eu cruța de țunec. Aaa, ăsta s-a lipit cu aia. Hai mă, sparge-te că ne lene. Bă, dar voi tot pe high ground stați. Hai că și eu. Cine e mă pe high ground? Eu sunt jos de tot. Nu știu, eu nu Vezi, pe high ground. Hai, e dragă și pe high ground. Ai murit. Bă, am. Taci acolo, hai că taci acolo. Păi, uite-te. Păi era normal că te omoară. Ah. Uite-te pe ăsta, bă, ho, mă. Mițule, stai cu minte. Mițu, mă. Tu și Mițu ce mai aveți Parkinson când... Nu vezi ce... Oh, mă! Mamă, ce lag cu aia. Da, tu spui. Băiatul Justin care știa că nu joacă cu combat. Lasă-mă. Aha, am zona. Doar tu ai. Nu ia lui. What? Ce te-o Vezi că intru cacat. și eu, ok. Ți-o dat de la buci. Da, mă, da. 18 hai să facem noi 20 vieți. Îmi dai și mie gift, comando, nu-ți dau. N-am bani. Asta am 150. Plus 2 la Lix ca Predu. Unul bun. O să iau de la Predu banii. Ăla au Da. scris că se joacă la Lix ca Predu. Cine, unde, cum, ce? Leo, ăla, o scris pe chat aici. To, Vezi? Alex Capredu, ei. Cred că nu știi ce e la Lix ca.
El Păi- crede că e unul și același turneu. Bă, dar Leoc e nou în echipă, nu? Ce? Leoc. Ce cu el? Păi, Ce la care s-a făcut Dragoș? Ai bătut? Nu. Vreau mamă, un ce bine a RS. fost băiatul ăsta. Mulți vor în RS. Câți am văzut eu până acum și Manuelin, numai cu numele RS. Chiar dacă nu sunt Păi. în RS. Hai băi, rus, ăsta, Justin. Stai că vom curs skin-urile. Ui la copilul ăsta. Păi. Era 60 pe dracu. Ce mori tu? Aveai și pump, Stai că vine și zona sa. era să te bat. Bă, ce Poți cum jucai. Super prost. Era bunicul meu cu mine. Abonare pe ce? Ianis, azi la ce oră să fac update-ul? Ping 200, ping 1000, vreau să apoi nostalgia. Băi, băi. Vai de capul meu, ăi! Mamă, ce băcai acolo? Big? Vreau un RS înapoi, salut, Jador. Tu îți rup tastatura. Ia nu știu. Nice. Bă, dacă minte, nu poți să stai. Nu. Stai. Bă, dar în spatele meu ce pusei și launchpad, mă? Da. Eu am pus la ăla. Mai nu, mă. Nu, mă. Asta e rusul. Nu am picat de una la ăla, nu înțeles. Ce terminație asta, mă. Bă! De ce când bagă asta aici? Știu că tu trapa puta, cum am văzut? Din care terminatul? Câte trape ai? Mai 7. Cu cine, mă? Cu Jaxi. Ma, uite câte trape are în pula mea. Câte morți, mă, că mi-a pus una la Coaie, ce Aoleu, Gucci. Te mă, că nu mă încălzi, ho. De-aia joc cu trapele. Ce pula mea de transpirat, coaie, că Transpirat, mă? Mapa asta dăm live. Am prosopul lângă mine. Da, pe mine m-a zăpăcit. Am numai arme vechi, numai arme vechi am. Eu n-am nimic de heal. Vai de cap, mă duc. Vai de cap, mă rup să Dragoș. Crezi că mai am încă 100 de trape, de-aia mai Oh pusei. my Bă, god. coaie. Uite la ăsta, mă. Q Alex God îl cheamă. Bă, da, să-mi bag, Dacă nu Lix intră, ca tot Predu. să-mi bag pula în el de laptop în morțile. La rost să-i dau 30 în pula mea. Vezi care e ăla, Ce? pampul ăla pizde, ce spamează, vezi? Drum shotgun. Bă, dar băiatul ăsta Leoc nu prea face diferența Să dintre vezi ce-ți dau Lix Cap acum. și Predu și cu Păi eu ce Ba, nu, Felix. și-a luat pampul meu. Uite-te la băiatul ăsta. Ce bine joacă. Hai că se pune aici. Păi eu nu mai suport laptopul ăsta. De ieși pe mine dacă ești mecher. Bravo. Oh my god.
Vezi că te bate din spate răsul. Lasă-mă. De acolo, de acolo. Rusule, n-ai chef de o pizza. Aici? În partea dreaptă. Hai, Rusu. Și acolo, da. Vai de- Ai, ce cablu da să-mi bag pula. Dar nu te duci să iei loot-ul. Are prea mult loot, mă, nu-i trebuie lui. Bai, mamă, ce necturi din sezonul 2 faci? Cine? Tu. Parcă bă că ți-a zis duci te omoară, dă 200 în cap. Coaie. E jos, mă, sub tine, mă. Vezi că n-ai minuri, n-ai nimic de shield. Wait, what? Dacă ai trapă, păi ne trapă. Da. Doamne, ce copil prost e Face Matrix ăsta. Băi, nu mi-ești rabonat. Bă, uite cum meditează. Bă! Doamne, să-mi bag pula morții mei. Ai, coaie, cum te-a bătut slabul ăsta, bă? Pe mine m-a spamat. Nu e slab, mă. Uite-te pe live cum meditează, că pisa cum am meditat. Uite-te ce Am ciocală. dat 7 edituri am dat. Bă, ce aveți, mă, cu abonații mei? Iată ce zic liniște. E ca tine, în puia mea. Tu te treci, snap. Are și el 4 abonați. Bă, dacă ai făcut și ca mine înseamnă că sunt bun, nu? Adică pe customer? Hai, glume, este? Păi zi, serios, cât e mai mulți... În ce zi la oră se bagă update-ul? Cum adică în ce zi la oră? Ultima rundă pe harta asta treci. Am să dau double click. Guci. Dacă vine și mă bate iar ăla că spamează, nu mă mai joc. Niciodată? Nu mai ești ca? Nu mai joc pe cu abonații ăștia în pula mea. Lui ăștia. Care e ăștia, mă? Cu abonații lui Ăsta. Rebelion. Aia e Mă, foarte bun. frate, veni în timp pe mine, zici că veni cu câțul. Da, mă, acolo, stai că acum vin. Bă, ce mi-a făcut ăsta? Mi-a dat la muie. Na. Îmi vine cu combatul, du-te. Plecat să colindă. Ah. Nu mai suport laptopul ăsta, mă, să-mi bag pula în el. Atât o joacă Fortnite după i9 Cine? și am i5 pe laptop să-mi bag pula. Cine se joacă pe ei nou? Tu. E Rafael. Bă, dar eu n-am net, mă, degeaba pot să mă joc și pe... Mi 10. Dacă n-am net. Cramează. Care-i 10, mă? Că nu există. Vai de capul meu! Mă lăsă 20 HP. Să mă rupă mine, să mă rup. Dacă vezi ce... Așa mi-a făcut mie. Fix ce ai făcut, mi-a făcut el mie. Bă, bătăți-vă, mă, că e ultima rundă, rebelioane, și altă mai simt tine. Ce, mă? Du-te pe ei, Nu, mă. ultima rundă. Vai de cap. Nu!
bate snapi. Ia să Ce jucăm pe vrei să aceasta spui că idee. nu sunt pro player? Nu, ești paletă. Vai, era de mei. Am 20 de killer, mă. Hai, 20 de kill ai vrut să zici. Am 20 ori 2, mă, de kill. Plus 5. Așa de slabos. Salut, frate. Ce trap acolo? Nu-i trapă, nu-i trapă. Du-te, mă, că e iluzie optică. Vine mai, mă duc să mai ceva de aici. O îți revin. M-au zis, mă? De ce vă? Ce Te-am vă auzit. jucați, mă? 1 versus 1. Joci și tu? Te uiți. Mi arată Star Game, what the fuck, pe creativ. Și mie, stai. Că vreau să-mi iau ceva dulce. Da, eu încă am codul ăsta. Dar lasă-mă că dacă scoți eu nu trebuie să-l mai scoți și tu. Bine. Hai, băi. Cum facem? Mai jucăm? Ziceți dacă mai jucăm. Mai jucăm băieți sau sal? Vreți să băgăm un Hitman 2 ceva? Păi ne jucăm Hitman sau tot Fortnite? Eu nu mai am chef de customer, sincer. Am chef ori de ceva arena, ori dacă nu de de Hitman. Păi nu vă înțeleg. E live Muscaru. Deci nu mai jucăm customer, nu mă bag eu singur la arena, nu? Sau vreți să facem customer la arena, gen? Că nu vă înțeleg, gen, tu nu. Da, hai joacă tu, arena mai bine. Deci arena singur, da? Bine. Zici că ești Jaxi, mă. Nu, mi-a dat 200! Pa bune că 200 sunt papula. Bă, coaie.
Nu găsește aici. Mai joacă nimeni la arenă, mă? Bună. Nu mă arăt să se de corul ăsta. Ce zici, Justin? Vreau să vorbesc cu ăsta, cu liderul de la NoFlex, să-mi dea grade pro pe server. Să moară Jacksana. Și cred mai strămit odată. Ba da. Necoie, nu mai suport. Strămit decât de 3 ori din oră în oră. Și cred mai strămit odată. Să scriu imediat. Da, sunt răcit. Păi, nu te auzi după gen, nu mă auzi gen după voce. Că-s puțin răgușit. Puțin, nu mult. Bă, dar cum să mă duc eu, mă? Hai că mă duc pe așa. Joacă tryhard. Dacă n-am la gău să joc tryhard. Stai să eu să mergem asta de aici. Pam. Are pam, prostul. Deci nu trebuie să stau pe lângă el. Bă, îmi vine să strămut și nu, gen, nu-mi vine, dar nu vine. Și nu pot să fiu concentrat. Bă, ori strămut, ori nu mai strămut, să mă rușinat de nu... De ce-ți fac prășit acum? În momentul actual.
Nu! Shit. Am sus aici. Hai, pământ. Mai am câteva glonțe. Băi, frate, tu ai shotgun, mă. De când și până când ai cu shotgun, mă? Bă, dar ăștia toți au shotgun. Eu ce-ți fac? Cu două gloanțe față imediat? Nu, o să mor. Trebuie să fac neapărat de aici. Nu mai mețuri. Mă, ce să-i fac? Băi, coi n-am... Ce pune să-i fac, coi? Eu n-am mețuri, n-am gloanțe. Ăla are 1000 de mețuri, nu știu cum naiba, dar e ok. Bă, nu știu, bă, băieți. Cred că închid live aici. Da, băieți, închid live aici, că mă cam plictisit de Fortnite. Nu uitați și acolo să dați un like, un subscribe și un share. Eu am fost Arbuleon. Vreți să mai fac live sau să nu mai fac? Ziceți voi. Nu știu ce să mai fac pe live, mă cam plictisit. Poate Hitman 2. Vrei Hitman 2, mă? Exact. La tine nu se luă curentul? Nu. Pentru că nu suntem același oraș, cred. Hau că închid, că nu știu, nu mai închid doar nimic. Nu uitați și voi acolo, băieți, da un like, un subscribe și un share. Eu am fost Terror și dacă e, ne auzim cu un episod pentru mâine, pentru astăzi, nu știu, vedem. Eu am fost Terror, noi ne-am dat viitoare, salut, băieți.